Vindecarea reconectivă este de fapt metoda prin care eu mi-am regăsit această reconectare cu sinele și asta este un proces care se derulează de 12 ani. A fost inițiat în 2007, când am luat contact cu această metodă, iar de atunci a început călătoria adevărată a vieții mele. De fapt, este vorba despre procesul meu de transformare folosind vindecarea reconectivă, frecvențele reconective și reconectarea. Și, într-adevăr, 2007 a fost anul meu, să spunem, prin care am obținut începutul trezirii. Fiindcă trezirea există, dar există un început al trezirii. Și el a venit după o perioadă lungă de căutări, după o viață în care eu am intuit, am simțit că viața e mai mult decât a te împlini fizic, în plan material și, într-adevăr, cumva mi-am provocat tot timpul obstacole, să le spunem. Deci sinele meu, sufletul meu mi-a tot pus în față diverse obstacole, tocmai pentru că eu am crezut că e mai mult viața decât planul fizic. Am simțit asta. Și am trecut, într-adevăr, prin foarte multe experiențe, cărora în acel moment le-am spus negative, dar experiențe legate de viața mea de parteneriat, de familie, care era un parteneriat în care nu rezonam cu partenerul meu și tot încercam să construim o familie care nu avea cum să existe ca și împlinită, o familie împlinită. Adică provocai mai degrabă stări de dezechilibru și de nefericire decât stări de legături familiare. Da, dacă nu rezonez perfect cu partenerul, dar asta am înțeles mai târziu, când am învățat despre rezonanță și despre energie, nu poți să construiești o familie împlinită sau o relație împlinită pe toate planurile. De fapt, eu spre asta tângeam, spre această evoluție, spre această împlinire a sufletului, care vine într-adevăr când totul curge și când se creează această simbioză și evoluezi și lucrurile se așează pe alte nivele în viața ta. Deci căutam tot timpul această autodepășire, să-i spunem, în acel moment. Deci având aceste căutări interioare, automat am luat multe decizii și am făcut multe alegeri în planul fizic al existenței mele, dar nu mă duceau spre o direcție în care eu să evoluez și din contra, așa părea atunci. Deci am avut multe probleme financiare, am încercat diverse business-uri, m-am avântat puțin, m-am aventurat puțin în ceea ce exista în acea perioadă. După 91-96 au fost... Căutam să ies dintr-un job, să mai încerc o afacere. Deci tot am încercat să caut, dar eu de fapt căutam profund evoluția mea, căutam să mă înțeleg pe mine, să-mi îndeplinesc această nevoie interioară de a fi împlinită, de a te simți tu cu sufletul tău, practic de a-ți cunoaște misiunea, de a-ți atinge scopul pentru care ai venit pe pământ. Cred că toți la nivel profund căutăm asta, dar nu prea conștientizăm sau nu știm că asta căutăm de adevăratele. Și atunci căutăm la început în planul fizic, în planul pe care îl cunoaștem exterior, după care căutând și căutând, întâmpinând tot felul de provocări, îți dai seama că fără un ajutor care este dincolo de tine și care cunoaște perspectiva mai largă a oricărei situații, nu prea poți să răzbați. Și eu spre asta m-am dus, spre acest ajutor care este dincolo de ceea ce se vede. Și așa am ajuns la cursurile lui Eric Pearl, fiindcă viața mea arăta în 2007 într-o oarecare dezordine interioară. Adică nu prea știam de unde să o apuc. Ceva genul o viață în care făcusem de toate, dar nu mă simțeam împlinită, nu mă simțeam fericită. Am niște întrebări. Nu vreau să te întrerup. Este doar o pauză în firul ăsta narrativ al tău. Am niște întrebări legate de ceea ce spui tu, că atunci când te-ai dus la aceste cursuri, erai într-o fază în care făcusești de toate și, de fapt, tu simțeai că nu te regăsești. De fapt, lumea așa, asta este povestea fiecărui om care ajunge să ajungă undeva. Da. Dar întrebarea mea este, ai simțit în acea perioadă că îți dorești sau ajunsesești să nu-ți mai dorești? Pentru că te uzasești pe tine încercând lucruri. Mai aveai încredere? Ai făcut-o din entuziasm, căutarea asta? Ai făcut-o din entuziasm sau pentru că nu mai aveai de ales?
Cred că am făcut o mânată de intuiția mea, adică pur și simplu știam că e ceva. Adică nu eram într-un moment de disperare, să-i spunem. Deci n-a existat un moment de disperare, dar căutam variante. Deci am tot căutat variante. Exista entuziasm? Și îți dai seama că pun această întrebare pentru cei care au încercat lucruri, pentru cei care au fost siguri că reușesc și cine știe, poate că realitatea le-a arătat altceva. Și atunci când îți pierzi curajul să mai încerci, lucrul vine la pachet cu o lipsă de entuziasm, lucrul vine la pachet cu lucruri făcute pe jumătate. Da, am înțeles întrebarea exact, deci nu eram entuziasmată. Sigur că nu eram. Eram după ani de zile în care au fuseseră loc în viața mea foarte multe tipuri de pierderi. Deci pierderea relației, că simțeam că se încheiase, pierderi financiare, sănătatea chiar nu prea arăta grozav. Eram după o intervenție chirurgicală, nu prea mă simțeam chiar grozav. Deci nu eram entuziasmată de viața mea și nu eram entuziasmată nici de locul în care mă aflam. M-am dus pentru că... Acordând o șansă unui lucru care îți spunea ție că poate ar putea să facă ceva pentru tine. Cumva am simțit că e ceva important acolo. Nu înțelegeam ce este, dar interiorul meu m-a ghidat așa. Moment foarte important, pentru că lumea astăzi face o grămadă de cursuri și cantitatea de informație care vine spre noi este absolut uriașă, nici nu mai știi către ce să te duci. Mai mult de atât, partea asta online a cucerit mințile, viețile noastre și sunt atât de multe lucruri de făcut încât nu mai știi încotro să te duci. Și atunci, revenind la ideea inițială de la care am pornit emisiunea, în care un om care are o experiență pe un domeniu valorează cât 1.000.000 de cursuri într-o grămadă de direcții, practic tu vii și spui că acest curs pe care te-ai dus fără entuziasm, către care te-ai îndreptat în ideea de a face ceva cu viața ta, de fapt chiar a funcționat. Acum pot să spun un secret din viața mea. Eu tot timpul m-am ghidat după intuiție și am știut că nu dau greș. Deci intuiția nu m-a părăsit niciodată, deci cumva un spațiu interior nu l-am trădat niciodată. Deci a existat dintotdeauna un spațiu în interiorul meu pe care eu nu l-am trădat și acela e legătura cu intuiția. Da, să continuăm. Da. Deci la acest curs, primul curs de fapt de vindecare reconectivă din România, din 2007 septembrie, când a fost prima dată Eric Pearl în țară, eu am plecat cu două mari semne de întrebare, idei, dacă vrei să le spun. Atunci lucram în consultant financiar, deci n-aveam nicio treabă cu terapia și cu vindecarea, însă căutările mele anterioare atinseseră puncte pe aici. Unul din semnele de întrebare cu care am plecat a fost ceea ce Eric Pearl spune și în cartea Reconectarea: dacă la sfârșitul vieții, atunci când ajungi acolo undeva sus, te întreabă cine va fi pe acolo. Ți-am dat în mână o lucrare la care tu aveai un rol pe pământ, iar tu, din diverse motive, te-ai eschivat sau nu ai luat-o în serios, ceea ce a venit către tine. Deci a fost una din întrebările cu care am plecat. Adică dacă la sfârșitul vieții eu îmbratez această șansă de a face parte dintr-o lucrare care chiar e foarte importantă pe pământ și eu, din diverse motive, nu intru în această lucrare să o duc mai departe. Și a doua a fost aceea în care Eric spunea: de acum îți deschizi cabinet, pentru că nu o să poți să pleci cu masa în spate sau să te duci la clienți acasă unde are un câine, o pisică și tu nu poți să lucrezi cum ar trebui. Deci aceste două idei m-au ghidat pe mine în perioada următoare, așa că în următoarele 6 luni eu mi-am deschis cabinet. A fost un act de curaj, fiindcă cine știa despre vindecare reconectivă atunci, este o vindecare energetică, nu știa mai nimeni. Pe baza unui curs. Pe baza unui curs, da. Super! Minunat! Și am înțeles, după ce mi-am deschis cabinetul, că e nevoie să mă urnesc pe această cale a vindecătorului și am început, într-adevăr, să mă formez ca și terapeut, pentru că lumea venea de curioasă, dar sunt câțiva curioși și cam atât. Și ca să trăiești dintr-un cabinet în care lumea intră din curiozitate, în care nu se poate. Un pat și o cameră. Da. Și cum te promovai? Păi am folosit diverse metode, cu flyere, cu cărți de vizită, prin Era prieteni, epoca de piatră. Deci tot ce
consideram eu atunci. Da. O colaborare cu 2 medici, deci am încercat cu un medic neurolog de la noi și cu medicul de familie, dar bine, n-au fost așa colaborări, însă mi-au dat încredere într-un fel. Deci cam tot ce idei îmi veneau mie am început să le aplic, dar nu partea de promovare era, deci eu am înțeles că în viață atragi conform vibrației tale. Deci am început să înțeleg cam devreme treaba asta și ceea ce am făcut eu de fapt și care m-a ajutat foarte mult și lucrând cu frecvențele reconective, este vorba tot de energie, vibrații, am început să mă construiesc pe mine și să conștientizez că dacă nu lucrez la vibrația mea zilnic și dacă nu pun accentul pe ceea ce lucrez eu în interiorul meu, s-ar putea să mor de foame cu cabinetul. Așa a fost la mine, deci eu am înțeles chiar de la început că trebuie să fac ceva cu mine întâi. Înainte de a mă adresa omului din fața mea, e nevoie să mă adresez mie ca să știu cum mă adresez omului. Și să vii din acest spațiu interior echilibrat în care tu ți-ai lăsat problemele acasă, chiar dacă nu știu, n-ai cu ce să-ți plătești întreținerea sau mai știu eu ce, au fost astfel de perioade pentru mine. Eram echilibrată și eram bucuroasă și entuziasmată de data asta, pentru că îmi construiam în fiecare zi vibrația personală și asta am făcut dintotdeauna și fac în continuare. Deci este un program la care n-am renunțat niciodată. Eu, ca și terapeut, m-am format într-o perioadă mai lungă, deci a durat cam 8 ani, formarea mea de terapeut. Și am abordat toate planurile vieții, toate planurile ființei, să spunem, adică planul corpului fizic și am făcut studii pe reflexoterapie, masaj somatic, masaj terapeutic, masaj cu uleiuri esențiale, aromaterapie, am mers și am făcut și nutriție, Silva, partea mentală, iar am multe cursuri legate de abordarea minții, a gândurilor. Deci ce înseamnă acest mecanism intern de formarea credințelor noastre și a tuturor programelor mentale pe care noi le avem, ca să pot înțelege omul așa întreg, deci cum este el. Ai luat de fapt fiecare bucățică care ți s-a părut interesantă și te duci și aprofundat-o cu ceea ce ți-a stat la dispoziție în perioada respectivă pentru a înțelege, aduce o nouă perspectivă, deci pentru a înțelege mai bine ce ai tu de făcut acolo. Da, ca să înțeleg ființa așa ca întreg, cum zicem noi holistic acum. Exact. Deci este o abordare holistică, da. Frecvențele reconective, din ce spun cercetătorii, deci se cercetează, în special în Arizona, metoda aceasta de vindecare reconectivă și nu numai în Statele Unite, dar ei spun că pe Pământ există din 1993, când prin Eric Pearl au avut loc transformări și vindecări miraculoase și apoi au intrat în faza de cercetare. Și ei așa spun că frecvențele reconective nu au existat pe Pământ înainte, iar pentru a fi accesate este nevoie ca omul să interacționeze cu ele, să fie inițiat în aceasta, să-i spunem inițiere. Prin palme suntem noi pregătiți, practicienii, să primim aceste frecvențe reconective, să le recunoaștem, să recunoaștem registrele, deci ce se întâmplă cu persoana cu care interacționezi în momentul în care tu aplici aceste frecvențe, facilitezi prezența frecvențelor reconective și apar diverse registre pe clientul cu care lucrezi, îl simți în palme, deja după un timp simți în interiorul corpului tău, deci aceste frecvențe devin parte integrantă din tine și lucrează permanent, pe măsură ce tu le accesezi. Deci cine vine la mine? De regulă eu m-am axat pe evoluție, deci așa a fost intenția mea, fiindcă eu am căutat evoluția vieții și chiar eu am o viață până în vindecarea reconectivă și o viață cu totul diferită, dar total, deci care nu prea are legături cu ce am trăit înainte, după vindecare reconectivă și reconectare. Și eu cred în acest progres al vieții pe toate planurile, fiindcă eu le-am trăit și eu le-am transformat în interiorul meu și atunci doresc ca și ceilalți oameni să ajungă la această transformare și această stare de bine și de echilibru, armonie interioară, care este determinată doar de interacțiunea ta cu tot ce există. Un lucru care este greu de explicat, dar de trăit se poate trăi. E greu de explicat, mai ales acum, în aceste timpuri. Și atunci intenția mea a fost ca să merg spre acest progres și la mine vin persoane cu diverse. Pot fi afecțiuni fizice, pot fi probleme emoționale,
neînțelegeri de relații. Deci sunt problemele generale pe care toți le avem. Însă, pe parcurs, persoana a realizat... Eu fac și multă muncă de a educa. Adică stau cu persoane și chiar am întâlniri de grupuri cu persoane în care educ și spun din tot ce am acumulat și tot ce știu și tot ce pot eu să dau ca omul să poată... Adică mintea umană e nevoie să înțeleagă. N-avem cum. Dacă nu înțelegem, nu putem să validăm și nu putem să luăm de bună ceea ce există. Iar apoi ei pleacă pe un alt nivel de percepție, de înțelegere, percep orice situație diferită, alte abordări, lucrez chiar și cu medici care în aceste timpuri, deci am o clientă de-a mea cu care ne cunoaștem de mult timp și îmi spunea acum ce e la ea la cabinet, adică cu nebunia care există, nebunie. Lumea e foarte panicată, e foarte speriată. Și, într-adevăr, te poți încărca emoțional, ești om. La un moment dat, dacă nu ai un sistem destul de solid, te duci acasă și nu prea știi ce-i cu tine. Ei, ea reușește să fie observator, reușește să observe și, într-adevăr, să ajute pacienții și să privească lucrurile dintr-o altă perspectivă. Deci e foarte valoros ca în aceste timpuri de schimbare accelerată să putem avea acces la o perspectivă mai largă a vieții și să poți să înțelegi că fiecare experiență pe care tu o trăiești, chiar și experiența care pe mine m-a propulsat cumva, și asta pare nonsens, dar așa s-a întâmplat la mine, cu plecarea soțului meu în cealaltă dimensiune. Deci această experiență, după ce am înțeles... Celui de-al doilea soț, dragostea vieții tale. Da, deci după ce am înțeles exact ce s-a întâmplat, că de fapt eu ce-am încheiat misiunea, am luat toate semnele și tot ce a fost și am înțeles și sufletul meu a recunoscut că chiar și-a încheiat misiunea și că undeva este o altă misiune și noi nu putem să ne opunem planului divin care există pentru fiecare. Și când sufletul meu a înțeles asta, eu în interior m-am regăsit într-un spațiu interior de împlinire. Ceea ce pare ciudat pentru mintea umană, ca în 2-3 luni să ajungi în împlinire după ce soțul tău a trecut în altă dimensiune. Dar asta se întâmplă la nivelul sufletului, când sufletul recunoaște adevărul care este privit dintr-o perspectivă mai largă. Deci nu este din perspectiva noastră micuță umană, în care suntem atașați de lucruri, de obiecte, de oameni. Deci când primești această perspectivă interioară a sufletului, atunci pentru tine totul este minunat și trăiești tot ce ți se întâmplă, tot ce vine în calea ta.